Salutare, salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi mi-a zis, de ce n-ai mai făcut, poate mi-a zis în nu știu, poate zice așa, poate ziceți așa în minte. Bă, n-am mai făcut Anthony deloc un videoclip cu Rivals. Da, și poate vă întrebați, de ce nu e David? De ce mai faci videoclipuri cu David? Din păcate, nu pot să vă spun asta, că o să plângeți, cred. Și nu pot să vă spun, din păcate, îmi pare foarte rău. Dar, din păcate, nu pot să vă spun. Pentru că o să plângeți. Și dacă... Stai, mă, hai să-i acceptăm. Și o să jucăm. Nici nu vrea să mai joace cu mine. Bun. Deci, uitați ce multe arme noi mi-am luat. Astăzi mi-am luat crossbow. Nu știu dacă știți, dar n-am putut să fac video. Mi-am luat acest d-ăsta pe prima armă. Skin. Uitați, mă, face. Și am skin și pe ăsta pe... Nici nu știu cum se numește arma asta. Eu vreau skinul Stați că nici nu știu. What the hell, bro? What? Nu spune că ăsta chiar e sniper, că eu iau razna. Bă, eu știți de când nu m-am mai jucat? De 3 luni. Da, chiar de 3 luni. Și-au băgat deja skin-uri noi la sniper. Uite, ăsta mi-l doream eu. Dacă aveți Robux, vă trebuie 249. Adică maxim 250 de Robux. Aveți o șansă să, dacă vreți, puteți să dați mai mult. Ia, bă, de când au băgat nou? Ce? Stai, bă, că nu văd eu bine. Stai că eu nu prea văd bine, frate. Știi ce fac eu? Eu cred că trebuie să-mi bag 10.000 de Robux. Și să-mi iau toate armele astea. Știți cum o să se ducă Robuxii? O să văd pentru prima dată fața mea. Știți cum? Bă, nici nu mă pot vedea bine. Stați așa. Știți cum o să se ducă? Într-o secundă. O să se ducă așa. Așa o să se ducă. Deci, așa o să... Bă, băie. Asta ce, Doamne, o mai fi? Să-mi bag picioarele, dar... Nu vă supărați pe mine. Acum chiar, nu vă supărați pe mine. Dar să-mi bag picioarele. Nici nu știam că au băgat de-astea noi, să mor eu. Scuzați, am zis o prostie, știu. Dar să-mi bag picioarele. Ioi, ce, Doamne! Eu când am 10 Robux, stai că am zis-o bine, când o să am foame, mai pierdem și timpul degeaba. Când am 10 Robux, foame, ce Doamne. 10k, promit că iau alea. Cred că avem timp să facem 3 meciuri sau 4-5. Nu știu. Pentru că ce armă ți-ai luat, că nici n-am apucat să-mi iau armă.
Deci cum vedeați, mi-am luat și o katana în sfârșit și scutul pentru că nu mai puteam. Mi-am luat din două, am avut, nu știa, dar îmi pare rău că nu v-am putut trimite robul. Mi-e și frică să... Doamne, că trage atât de bine, dar am foarte... Bă, de unde vii, bă, te teleportezi? Am și căzut din hartă, păreri. Ce? Îmi iau crossbow. Foarte bine, îmi iau crossbow. Știi că am crossbow, nu? Mamă, ce am tras. Bă, crossbow fix astăzi mi l-am luat. Fix astăzi și am dat 35 de kill pe el. Mamă, cum a venit bombeul. Și cum i-am tras-o, bă, frate. Deci, uitați, dacă nu mă credeți, vedeți aici, în stânga mea. Bă, știți ce fac acum? Direct pe macara. Am zis direct pe macara și am făcut o prostie. Direct o prostie am făcut. Amberlito, era să mor. Bă, fițar. Trească-ți. Doamne, eu cred că mor. Eu mor aici. Deci efectiv eu mor. Bă, ce doamne asta? What? 9 pentru ce, doamne? Să vezi ce-ți fac eu ție. Fițar. Mamă, era să mor la 1 metru. Ferească Dumnezeu! Firească Dumnezeu! Bă, nu știu dacă știți, dar... Nu știu dacă știți pe Rafaelo, dar vă zic așa. Dar dacă nu mă credeți chiar pe bune, este adevărat. Mama mea, în 2022, a fost la mare cu prietenele ei și s-a întâlnit cu Narcisa, pe bune. Dacă nu mă credeți, mi-a și zis că mi-a dat like-uri la videoclipurile cu mine, efectiv. Păi aveți TikTok-ul meu, mă cheamă Antoni Andrei 9 și YouTube-ul. Doamne, am zis și-o bine rău. Doamne, am zis numele de pe Roblox. Antoni Podărescu și pe YouTube la fel, tot Antoni Podărescu. Îmi pare rău, dar eu nu știu să las link-uri. Să vă las, dacă vă puteam lăsa. Mamă, îmi trage ăsta cu una de... Și pe mine mă doare, mai tare ca pe voi mă doare. Trebuie să mă duc repede sus să... Bă, hai că sunt prost și eu, bură. Mi-e și un pic fricuță că el poate orice moment să îmi tragă și nu-i bine. Că dacă... Da, bă... Da... Doamne, ce prost... Doamne, fire... Bro, cred că... Pleacă-mă de aici, bă! Prostulane! Prostă! Mamă, are arma aia. Deci dacă mai trage una, gata, sunt mort. Să vezi că în două. Sunt maxim în două. Trebuie să-mi iau cuțitele.
Îi tragem așa că poate... Bă! Unde ești, bă? Prostăleane, bă! Bă, dacă mi-a râs... Bă, știi ceva? Eu trișez. Auzi sunetul ăsta. Bă, taci din gură cu ce vrei tu. Am găsit ceva, bă. Am găsit ceva, bă. Bă, lasă-mă să iau ce... Bă, am găsit ceva, bă, frate, și trebuia să și-l iau. Pentru treaba asta mă răzbun. Că nu mai lăsa, bă, prostălanii. Să vezi ce vin. Să vezi că vin. Bă, și eu ce credeam că aveam ceva acolo, bă. Dar de fapt era... What the fuck? What? Și ai, bă, a intrat la tatai, what? Ia vină, bă, încoace. Bă, m-am obișnuit cu ăsta, cu crossbow. Și deja încep să joc cel mai bine cu crossbow. Mai bine ca sniper, dar ca să fiu bun, să-mi iau sniperul. Bine, armele astea sunt preferatele mele. Mie așa îmi place să-mi iau sniperul, cuțitele, scutul și medkit-ul. Deci, what, acum, înainte era cu, trebuia să dădeai 70, acum trebuie să dai cu 75. Bă, o să trișez, bă. Să nu vină asta acolo.